N-am spus da, te rog frumos, te țin mâini. Poate spăl pădelele și îmi dați un punct. Nu poți doar să vii și gata. Nu lucrează așa. Albina. Nu ejacula, nu te stresa. Viv la sex oral. Atingerea este și dacă... Don't ask me. Da, asta este sex. Poți face să godă. bebê. Oh, separăm să pup sup, pup, fără sapă. Salutare tuturor, sunt Vasile Micleușanu și acesta este show-ul Mi-a șoptit o păsărică, locul în care alături de invitații mei testăm cât adevăr e în tot ceea ce ai auzit despre sex. Regulile jocului sunt simple. Invitații mei trebuie să răspundă la o serie de afirmații cu adevărat sau fals și să nu se lase păcăliți. Câștigă cel care are cele mai multe răspunsuri adevărate, iar cel care are cel mai puține va trebui să îndeplinească o pedeapsă. Invitații mei de astăzi sunt Albina Ciuprin, activist, coordonator al programului pentru dezvoltarea al comunității LGBT și soția mea straight, lesbiană. Bine ai venit! Iar alături de ea este Randy Lucian, activist, coordonator al grupului de suport pentru persoanele trans în Republica Moldova la centrul GDM. Mă bucur foarte mult că ați ales să veniți astăzi și să răspundeți la afirmații despre sex, ca să mai aflăm despre mituri sau despre lucruri adevărate, dar până atunci am o întrebare pentru voi. Care mit despre sex l-ați crezut foarte mult timp, iar acum când vă gândiți, vă dați seama că e de fapt ridicol? Eu foarte mulți ani am trăit cu gândul că femeia poate ajunge la orgasm doar prin penetrare directă, deci alte modalități nu există, da? Și dacă nu ajungi la orgasm prin penetrare, nu ești ca și cum validă, să spunem așa, și am trecut singură peste experiența asta și asta era foarte oribil pentru că te crezi frigidă, da? Și asta parcă pune o amprentă peste tine că ești cumva greșită, nu știu. Și deci am trăit foarte mulți ani cu acest gând. Da, de fapt citisem și despre faptul că sunt și bărbați care nu ajung să ejaculeze, adică nu pot să ejaculeze și asta este perfect normal, există un asemenea procent, dar din cauza că există acest mit că neapărat trebuie să ejaculezi, multe persoane suferă din cauza aceasta, așa că este perfect normal să nu poți ejacula. În cazul în care nu poți ejacula, nu te stresa, poți să mergi la un medic să vezi dacă e ceva legat de o disfuncție sexuală sau pur și simplu ești perfect normal. Albina. Nu ejacula, nu te stresa. Eu sunt lesbiană și când eram mai mică, era mai mult mask lesbian, cred că acum nu știu care sunt, și credeam că dacă eu sunt mask lesbian, numai decât trebuie să am sex doar cu femme lesbians și nu este hai să ok. explicăm aceste concepte pentru cei care nu înțeleg ce înseamnă mask lesbian, ce înseamnă femme lesbian. Mask este reprezentare mai mult masculină, femme este reprezentare mai mult feminină, adică prin îmbrăcăminte, prin caracter, prin whatever chestii, da. Deci acest mit despre cineva e întotdeauna activ și cineva întotdeauna e pasiv. Da, numai decât dacă eu Cineva e bărbat, cineva e dacă femeie. eu sunt mask, trebuie să fiu eu activ. Da. Am înțeles. Da, este și la bărbații gay. Apropo, întotdeauna cineva întreabă de cine dintre voi e femeia și cine dintre voi e bărbat, referindu-se la rolurile sexuale. Dar rolurile sexuale nu sunt despre poziție și despre penetrare, sunt despre pur și simplu a primi plăcere de la sex, iar sexul nu este doar cu penetrare. Bun, după cum spuneam la început, miza jocului este o pedeapsă, deci persoana care va avea cele mai puține răspunsuri corecte va trebui să îndeplinească o pedeapsă. Eu știu că voi sunteți prieteni, dar asta nu o să vă ajute astăzi, Ok. pentru că trebuie să concurați între voi și pedeapsa este următoarea. Persoana care va pierde va trebui să sune un prieten sau un cunoscut, poate să fie și un coleg de muncă, și să-l întrebe cu toată seriozitatea: hei, știi cumva ce lubrifiant e mai bun pentru sexul oral? Caut ceva cu aromă. Și o să așteptăm răspunsul persoanei pe care o să-l sunați. Așa că, acum că știți care este miza jocului, propun să începem. Sunteți gata? Da. Prima afirmație. Nu poți lua boli cu transmitere sexuală practicând sex oral. Adevărat sau fals? De ce fals? De ce fals? Da. Poți lua boli cu transmitere sexuală prin sex oral.
mai ales dacă ai niște rănițe, de exemplu, la gură, înăuntru, la buze, deci este o cale de transmitere, deci deja dovedită. Și chiar prin salivă este posibil, dacă saliva nimerește în careva răni, adică prin răni. Da. Și chiar prin, chiar dacă înghiți acest lichid, poate să fie, dacă ai răni în stomac sau în alte părți, I don't know, la fel poate să transmită, da. Ok, deci prin fluidii sexuali se poate transmite bolile cu transmitere sexuală, deci riscul este, da. Da, este. Da, aveți dreptate, afirmația este falsă și se pot fi transmise foarte multe boli, mai ales riscul este mult mai mare la gonoree, la herpes, așa că protejați-vă. Persoanele LGBTQ+ au mai multe partide de sex decât persoanele heterosexuale. Ok, aici avem răspunsuri diferite. Albina, tu spui că e adevărat, da? Hai, argumentează, te rog. Partide de sex, interesant. Nu știu, eu pur și simplu încercam să răspund repede. Nu cred că este, nu știu dacă este un research pe asta, dar doar din cauza că vorbesc cu prietenii mei care sunt hetero și vorbesc cu prietenii mei care sunt din comunitate, cumva din experiența mea, asta este un adevăr din comunitatea în care sunt eu. Dar asta nu este ceva care eu afirm sau am făcut un research. Just my experience. Yeah. Ok. După experiența mea, știind foarte, foarte multe persoane heterosexuale și persoane din comunitate, pot spune că și persoanele heterosexuale, they're living their best sex life every day, cu mai multe persoane, cu mai mulți parteneri, și ceea ce este adevărat și pentru comunitatea LGBT, pentru că suntem toți persoane diferite și avem libidouri diferite, da? Deci cineva vrea mai mult, cineva vrea mai puțin, cineva vrea doar cu o persoană 10 ani, cineva vrea în fiecare zi cu o persoană diferită și it's totally normal, da? Deci nu cred că este un adevăr la această întrebare, cred că sunt doar păreri. Așa, și răspunsul corect este da, este o afirmație falsă. Randy, tu ai 2 puncte, Albina, tu ai 1 punct, pentru că viața sexuală a unei persoane nu există o legătură între orientarea sexuală a unei persoane și activitatea practicilor sau activitatea relațiilor sexuale pe parcursul vieții. Mai ales că sunt și persoane sexuale sau persoane romantice care, la fel, au orientare sexuală validă, dar nu neapărat poți să zici că au mai multe relații sexuale decât ceilalți. Dar research este? Da. Adică se vorbește despre asta. Wasted. Research. Caută și tu. Eu să caut. Da, mereu la surse, corect, adevărat. Și cu un scor de 1-2. Multe persoane lesbiene și bisexuale cu vulvă raportează un nivel mai mare de satisfacție sexuală decât femeile heterosexuale. Adevărat sau fals? Ok, am revenit la aceeași părere. Albina? Eu recent citeam cartea Not the woman is wrong, the system is wrong, și acolo este un research care este făcut pe orgasme, unde se vorbește despre faptul că lesbienele au mai mult procent de orgasm în relațiile lesbiene. Deci, for me, that's the fact I am using here. Dar care e cauza? Adică dacă poți, care este cauza? Da, care este menționată în acea cercetare? Cauza sex și orgasm poate să fie foarte diferit. Unul este trust, încredere. Cât de mult încredere și din cauza, probabil că noi trăim într-o societate patriarhală și unde bărbatul este văzut ca un agresor, nu întotdeauna găsești trust într-un bărbat. 2, din cauza că probabil o persoană care se identifică ca femeie sau care s-a născut într-un corp biologic feminin, AFAB, cunoaște mai multe despre aspectele orgasmului având vulvă sau whatever. But I'm not sure. Eu folosesc doar research-ul care l-am citit în carte. Ok. Randy? Da, deci am o părere care destul de mult se intersecționează. Da, se intersecționează cu ceea ce a spus Albina. Deci trăim într-o societate foarte, foarte, foarte patriarhală și foarte mulți băieți, când încep a descoperi viața sexuală, o încep deseori de la porno. Și în porno noi nu avem o imagine reală a faptului cum femeia ajunge la un orgasm, cum este orgasmul feminin, ce trebuie să faci, cum trebuie să faci. Și asta merge și la mitul cu care am trăit eu mult timp, și mulți bărbați la fel,
cred că femeia ajunge la orgasm doar prin penetrare și că nu poți doar să vii și gata. Nu lucrează așa. Oh my God. Da, sorry, dar it's true. Don't sorry. Poate să lucreze, dar în majoritatea cazurilor nu lucrează. Poți face să încă o dată. Deci, da. Și întotdeauna o persoană care are vulvă știe mai bine cum lucrează o vulvă decât o persoană care nu o are. Da, știi, din propria experiență. Și din propria experiență as well, da. Da, aveți dreptate, afirmația este adevărată. Într-adevăr, studiile arată că femeile sau persoanele care au vulvă, bisexuale și lesbiene, persoanele bisexuale și lesbiene, au o rată mai mare de orgasm și doar din simplu motiv că partenerele sau partenerii lor știu cum să stimuleze acea vulvă. Da, și da, aveți dreptate. Dar tu spuneai despre faptul că mulți bărbați învață despre sex din filmele porno. Într-adevăr, nimeni nu vorbește despre educație sexuală în Republica Moldova și nu doar. Și aveam o prietenă care avea o problemă super mare cu faptul că partenerul era ok ca ea să-i facă sex oral, iar când ea voia sex oral în schimb, el zicea eu nu fac așa ceva. Da. Se percepe murdar, nu știu cum. Da, viv la sex oral. În runda a treia avem scorul de 2-3 și mergem către următoarea întrebare, cea de-a patra afirmație. Persoanele queer folosesc adesea mai multă comunicare verbală în timpul sexului decât cuplurile heterosexuale. Adevărat sau fals? Ok, fals. De ce? Pentru că nu contează orientarea ta sexuală cât vorbești, cred că, I don't know. Da, deci iarăși la fel cum situația cu persoanele mai sexual active, fiecare persoană este diferită, fiecare persoană știe mai mult sau mai puțin despre consent și despre un da activ și iarăși variază de la persoană la persoană. Faptul că persoana este din comunitatea queer nu înseamnă că ea este mai informată decât o persoană care nu este din comunitate. Da, noi nu vorbim de informare, vorbim despre comunicare între parteneri în timpul sexului. Păi asta tot este un fel de, nu știu, după părerea mea, tot este un proces la care trebuie să ajungi. Da, nu știu, prin psihoterapie, la sexolog, să treci peste propriile traume, pentru că eu știu multe persoane care, de exemplu, se rușinează să vorbească în timpul sexului. Chiar să spună ce vor, ce doresc. Da. Deci asta este o chestie pur personală care vine din traume, eu cred. Și asta deja de la persoană la persoană, de la informare, de la terapie, pentru că nu toate persoanele sunt deschise să vorbească în timpul sexului cu partenerii lor, mai ales să spună direct ceea ce ei vor, pentru că, dar cum să-i spun să nu-l supăr sau să nu o supăr, cum să fac chestia asta. Deci eu am observat că nu importă dacă persoana este din comunitate sau nu. Da, dar poate să fie aspectul pentru că dacă e sex între bărbat și femeie și tu pui acolo ideile patriarhale, femeia mai rar ar vorbi despre dorințele ei către un bărbat decât ar vorbi despre dorințele ei către o femeie. Adică, in a way... Noi vorbim despre cuplurile queer în comparație cu cele heterosexuale. Da. Ok, asta e răspunsul vostru final. Că este o afirmație falsă. Din ceea ce am citit eu, este o afirmație adevărată, din simplu motiv că, pentru că nu există nu se vorbește în jur atât de mult despre sexul queer sau sexul LGBT, deseori partenerii, chiar dacă se simt stânjeniți, ei trebuie să aibă această comunicare ca să spună, hei, hai să încercăm asta, dar mie nu-mi place asta, dar corpul ăsta, mai ales e în cazul persoanelor non-binare, pentru că aici există foarte multe lucruri, corpurile persoanelor non-binare experimentează plăcerea și trăiesc experiența în moduri total diferite și e nevoie de această comunicare. Poate spăl pădelele și îmi dați un punct. Nu, asta nu este regula show-ului, din păcate. Aici Păsărica nu este de acord cu așa ceva. Cui Păsărica? Păsărica de la show. Let me talk with that Păsărica. Am ușit cu coșelul. Ori cocoșelul. You take cocoșelul, I take Păsărica. Perfect couple, cuplu perfect, nu? Bun, cu un scor de 2-3 ne îndreptăm către cea de-a 5-a afirmație și ultima din acest joc. Sunteți gata? Da. Sexul e valabil doar dacă implică penetrare. Adevărat sau fals? No chances.
De ce este fals? Oare de ce este fals? Cred că nu mai argumentăm aici, am vorbit anterior, dar hai totuși să vorbim, ca să vorbim despre penetrare. Pentru că eu cred că cuvântul ăsta penetrare sau sexul care include penetrare e un fel de, vine ca un fel de presiune, știi, că sexul trebuie să fie așa și nu altfel. Sunt foarte mulți, dar și în comunitatea gay, sunt foarte mulți bărbați care nu preferă penetrarea, care se cheamă orientare sexuală sau, nu orientare sexuală, dar poziție side, adică care tu nu neapărat să ai penetrare ca să experimentezi plăcerea. Dar hai să spunem ca despre asta. Despre cum plăcerea sexuală este egal cu penetrare și de ce asta este greșit. Că, da, răspunsul este fals, aveți dreptate, afirmația este falsă, dar să dăm un pic de explanation pentru cei care nu au... Pentru că suntem la un show de educație sexuală și, din păcate, nu avem educație sexuală în școli sau nu avem educație sexuală în familiile noastre și deseori ajungem la aceste informații uneori prin experiențe traumatizante. Așa că, încă un rând de explicații. De ce este greșit acest lucru? Deci întrebarea este de ce e wrong să spui că penetrarea... De ce e greșit să avem această legătură între faptul că sexul neapărat implică penetrarea? Da, pentru că sunt persoane care nu primesc plăcere de la penetrare and it's ok. Sunt persoane care, din contră, primesc plăcere fără penetrare și ajung la un anumit orgasm sau plăcere fără penetrare și it's also sex. Adică e total ok. Plus, penetrarea este ok. Penetrarea is good. Cineva primește plăcere și de la penetrare sau doar de la penetrare. Și asta este sex, dar nu trebuie să excludem other ways to have sex. De exemplu, eu când mergeam la ginecolog, întotdeauna mă întreba dacă eu sunt virgină, din cauza că eu spuneam că eu am sex cu femei și ele, cumva, ginecologul îmi spunea că ok, înseamnă că tu ești virgină. What? Atât de multe lucruri care nu au conexiune între ele, dar care vin să-ți limiteze sau să-ți limiteze experiența ta. Sexul care te dezvirginează, asta este numai decât penis, nici degetele cumva nu se consideră ucis. Ok. Cumva penisul intră și Dar așa... oare medicul tău știe că de obicei acest himen, dar vorbim despre himen, el nu neapărat de la penetrare se va rupe și ca asta se consideră Acum eu nu merg nevirgin. la așa ginecologi când eram mai mică și nu știu, tot sexul este sex, poți să consideri tot ce vrei sex, pot să spun că atingerea este și dacă... Don't ask me. Da, asta este sex, asta este sex. Consimțământ. N-am spus da, te rog frumos, te ții în mâini. Oh my god! Consimțământul este important. Da. Spate? Da. Asta tot poate să fie sex sau, nu știu, whatever, poate să fie sex, whatever you consider sex. Petting-ul la fel poate să fie sex, come on, just define it, adică... Da. Randi, vrei să adaugi ceva? Da, eu totuși sunt de părerea că sexul este totuși, adică practicile sexuale este un spectru, da? Deci pentru cineva sexul înseamnă o chestie, pentru altcineva sexul înseamnă altă chestie. Sunt practici de sex care sunt, de exemplu, pentru unele persoane tabu, dar pentru altele sunt ceva care se practică everyday și it's ok, da? Dacă este consimțământ și nu întotdeauna penetrarea este egal cu sex, pentru că sunt persoanele care au dreptul și vor și socot, că, de exemplu, petting-ul poate fi sex. Pentru că pentru cineva... Pentru că eu nu cunosc. Petting-ul? Da. Când te atingi prin haine. Ok. Am vrea și eu ceva nou la show-ul meu. Extraordinar. Da, deci sunt persoane care socot că deci, deja și petting-ul este nu un start al sexului, dar sexul în sine. Da, deci perfect ok. Pentru că poți să ajungi și la orgasm și prin petting și... Da. Și nu numai decât să ajungi la orgasm. Deci sexul nu întotdeauna trebuie să ajungă la orgasm. Foarte important. Am avut o dezbatere cu echipa zilele astea în timpul filmărilor dacă orgasmul și ejacularea sunt două procese diferite sau una reiese din alta sau neapărat trebuie să fie una legată de cealaltă. Dar vezi și aici, depinde că și tu define as orgasm. Definești? Da, definești ca orgasm. Ok, eu când eu vorbesc despre orgasm, eu am în vedere simțul acela fizic care noi îl avem la sfârșit. Eliberarea de oxitocine. Da, eliberarea asta sexuală. Deci e un simț fizic care nu poți încurca cu altceva, nu știu. Lăsați și voi în comentarii cum definiți voi orgasmul și ce înseamnă pentru voi sexul. Randi, felicitări! Mersi. Iar Albina, îți mai amintești care este pedeapsa?
va trebui să sunte cineva Oh my God. și să întrebi cu toată seriozitatea, dar aici o să vă rog să fie liniște, să întrebi că cauți un prezervativ pentru sexul oral. Ai spus lubrifiant. Da, pardon. Un lubrifiant pentru sexul oral și cauți ceva cu arome și ce-ți poate recomanda. Pe cine suni? Spune-ne pe cine suni. Și ține-te microfonul aici la... Puteți intrați, e abia început. Chris, salut! Da, mă rog. Auzi, dar tu ești lângă cineva? Nu. Ok. Spune-te, rog, nu știu dacă tu ai folosit sau nu. Eu sunt la farmacie și cumpăr lubrifiant pentru sex oral. Tu nu știi care e mai bun? Nu. Ce râzi, băi? Dar eu n-am luat niciodată. Nu? Nu. Belen. Serios? Da, mei! Și de ce râzi? Eu. Ceva gustos așa să fie la taste, la gust. Bля, dar nu ți-aș recomanda să iei cu gust, că cu ne simte. Puteai să scrii că tu n-ai luat. Dar nu eu nu am, Lori lua. Să sun pe Lore. Sună, ea mâine la mi-a șoptit o păsărică. Ok, bun. Hai că o sun pe Lore. Aha, Hai, da. hai, давай. Deci nu luați cu gust, asta e ideea. Bun, atât pentru astăzi. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și că am avut un show extraordinar răspunzând la întrebări și mituri despre sex. Până atunci, dacă v-a plăcut acest episod, dați un like, comentați, distribuiți, abonați-vă la canalul Bang Bang. Mulțumim Queer Cafe pentru acest spațiu minunat în care filmăm acest show și ne vedem data viitoare și până atunci nu uitați că sexul nu este doar penetrativ, iar sexul este ceva, cum a spus și Randy, este un spectru. Și da, ne vedem data viitoare la Mi-a șoptit o păsărică. Pa! Bebe. Oh, ça va, c'est pas comme ça.